Salutare băieți, bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să avem ceva special. Facem un unboxing la prima mea tastatură custom. Este o tastatură de la Keychron și o să-i facem un unboxing împreună cu voi. Ia să vedem cum arată și ce avem în cutie. Aici cred că avem un Keycaps, o tastă cadou, ceva roz, cutia, care arată efectiv e premium, deci arată impecabil. Tastatura este Keychron Q1 versiunea 2. Din ce știu eu este cea cu custom knob de volum și cu spate de aluminiu, adică e mult mai grea. Dacă e doar Keychron Q1 fără V2, este fără acest knob și este multe de plastic. Și ajungem la cutia asta care arată top rău de tot. Este versiunea de 75%. Foarte mișto e cutia, chiar are premium. E bună. Ia să vedem. Ok. Wow! Premium rău de tot și cutia și materialul. Arată bine până aici. În cutie avem o cărticică de la Keychron. Și ceva cadou aici, nu știu ce este. Make sure switch pins are straight before inserting. E un fel de warning să nu cumva, pentru că tastatura este o tastatură custom hot swap, adică poți să schimbi switch-urile, deci nu vorbim de keycaps, switch-urile efectiv, și îți dă un fel de warning să bagi pinurile corect. Avem aici cablu de alimentare care arată impecabil, deci nu pot să cred cât de mișto. Cât de mișto arată goldul ăsta așa. Și este Type-C, deci la calculator practic e... Nu pot să cred, e USB și aici dacă vrei, dacă ai la PC așa ceva. Deci impecabil. Aici avem niște keycaps-uri bonus, în cazul în care le... Mama, am crezut că scrie... Dar nu scrie. Mamă, cât de grea este! Deci citisem la un moment dat undeva pe cutie că are 2,5 kg. Dar sincer nu mă așteptam să fie atât de grea la mână. Deci n-am cuvinte, deci e foarte, foarte grea. Hai să dăm plasticul ăsta la o parte. Culoarea, că acum o să vedem în premieră, este un galben. Mamă, deci n-ai cum. Deci n-ai cum cât de superbă e. Ia? Wow! Hai să auzim sunetul tastelor. Mamă, superb, dar ce grea este. Deci asta mi-a rămas. Hai să-i vedem spatele ăla legendar, că vorbește toată lumea de acest spate, care nu este de plastic, adică duce la violență, dacă... Este un aluminiu din ăsta mat, galben, arată impecabil. Aici, în partea asta, avem un cablu unde bagi sau încarci USB-C și aici pentru Windows și Linux, în caz că ai alt sistem de operare. Nu mai are absolut nimic în rest, că nu mai ai nevoie de altceva. Dar arată foarte, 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 foarte bine. În cutie, ia să vedem dacă mai avem ceva sub cartoanele astea. Ia să vedem ce... Opa! Mamă, nu pot să cred că avem... Mamă, deci avem o dată... Ăsta cred că este Keycaps Puller, adică pentru taste, să le scoți efectiv. În caz că vrei să scoți tastele. Ia? Oh my god! Iar acesta cred eu că este un switch puller, adică practic scoți, dar nu o să-l scot eu acum, că mie să nu fac vreo prostie. Deși tastatura vine impecabil și practic se aud super bine, switch-urile sunt Gateron Pro, habar n-am cum se numesc. Totuși, după cum v-am spus pe live, am încercat să o și modez și am comandat niște switch-uri Super Silent Ink V2 pe care o să le montăm, să facem diferența de sunet, cum se aude acum și cum o să se audă atunci cu ele. Acum o să încercăm să modificăm switch-urile stock, care deși sunt destul de bune,
O să încercăm totuși să le montăm pe cele pe care le-am comandat, Gatheron Ink V2 Silent. Așa că am să vă arăt doar la o tastă, pentru că tot procesul durează destul de mult. Țin să menționez că nu am comandat switch-uri pentru toată tastatura, pentru că este 8 lei un singur switch, destul de scump. Am comandat doar 40, pe care o să le montez doar pe tastele folosite cel mai des atunci când te joci. Exemplu, toată partea asta de litere, Control, Shift, Tab-ul, ESC, F1 și așa mai departe, Space-ul, dar pentru partea asta nu am mai comandat, că nu are sens. Așa că am să vă arăt acum cum schimb doar la o tastă sau cum se schimbă. O să folosim în prima fază Keycap puller-ul, tragem de tastă și avem switch-ul default Gatheron Pro Red. Îl scoatem cu switch puller-ul, îl prindem de cleștii ăștia. E destul de ușor, adică dacă o să vă întâlniți cu situația, o să fie destul, doar că durează destul de mult să arăți la toate. Asta este switch-ul și acum o să-l montăm pe cel pe care îl avem noi. Este în 5 pin acesta, ăsta este în 3 pin, dar slotul permite montarea fie în 3, fie în 5 pin. Și doar îl poziționăm și îl apăsăm. Trebuie să facă un click. A făcut click. Acum punem tasta înapoi. Acum o să facem testul de sunet. Pe partea asta sunt cele stock și pe partea asta cele montate de mine, acele silent switch-uri. O să facem testul de sunet acum. Și acum cu cele montate de mine. La F-uri putem să auzim mai bine, pentru că până la F4 sunt cele silent montate de mine, iar de la F5 sunt cele stock. Băi băieți, cam asta a fost unboxing-ul. Aceasta este tastatura Keychron Q1 V2. Nu este wireless, este pe USB, dar arată foarte, foarte mișto. Nu știu ce, să-mi spuneți ce părere aveți de culoarea asta. Un muștard ăsta, dar e foarte, foarte interesantă. Să sperăm că o să ne țină mult și nu ca precedentele. V-am pupat, mulțumesc frumos de vizionare și ne revedem în continuare. Bye, bye!